1, 2, 3 și azi o să facem un video cu maps for subs. Sand. Trebuie să găsesc un sand, se pare. Nu ezitați să apăsați butonul de like pentru seria asta. Apăsați de simplu. Ca să continui de... Nu vi se pare că am lag. Și am pus acolo sandul. Oh, nu! Trebuie să găsesc 4 sanduri ca să pot să deschid ușa. Give me your fire. Acum am zis dăm focul. Serios, cât de prost sunt la engleză. Șterge focul, șterge. Opărește el, dar cum iau eu chestul? Dacă sunt flacări aici. Nu, am la foc, foc. Pare că murim instant. What? Am sărit în apă. Chiar am sărit în apă. Te-am găsit. Ei, 4 sanduri. Nu chiar 4, dar sunt acolo 2. Hei, e meu, nu mai fura. Adică facem asta și asta. Și ce am reușit să facem? You must start here. Da. Le-am găsit pe toate. Hit the hole here. Hit the hole here. What? Am dat un hit. Lalala. M-am blocat aici. Asta mai trebuie. Deci începem. Hei, aici. Locked. Hei, încep. 6 sanduri am. Ei, încă un chest. Trebuie să prind focul. 4 sanduri. Am băgat 1, 2, 3, 4. Sau, ca să fiu mai sigur, 6, 7, 8. Ei, chiar ajung până aici. Deci, hai să începem. Am la foc. De ce pânză de foc? Oh, s-a dezlocat ușa. Deci am terminat mapa. Serios, nu parcur. Când am lag, nu vreau parcur. Nu-i parcur. E găsește ieșirea. E un fel de parcur, dar... Bine? Iau ăla și iau 64 plus 64, pentru că sunt foarte nașpa la asta. Deci trebuie să nimeresc ăștia, sau zăpipi. Trebuie să-l omor ca să cadă. Și ăsta a căzut mai sus un pic pe la sanduri. Și
Și acum cade și ăla. Acum Crusus. Și tot cade jos. Cazi! Degeaba am făcut slash și tu. Încă. Pare că chiar nu trebuia ăla. Stamina a wrong away here. Dar chiar am făcut un wrong acum. O greșeală am făcut acum. Oh, nu. Zicea dacă faci o greșeală să te duci aici. Nu parcur lava. Orice, dar nu parcur când am lag. What? Fuck is on the Și cum trebuie... Acum iau o viteză și sar. Gata, s-a terminat. Asta a fost creat de subscriberul meu, Adi Ioroslav. Jump here. Palaca! Crossley! Lava! More lava! Asta bine că-mi place. Lava, man, lava, man. Și să-mi dai de rău. La. Asta a fost. Sper să fi plăcut vouă. Mulțumesc. What? Bine, sper că v-a plăcut. Să nu uitați să apăsați pe butonul de like și să le ziceți prietenilor. Pa!